Toți ne întrebăm de ce nu merge treaba în România. De ce nu ne putem compara cu țările dezvoltate din Europa? Oare suntem mai puțin dotați din punct de vedere intelectual? Oare avem o țară mult mai săracă? Răspunsul este pentru amândouă întrebările nu. Deci, românii noștri se descurcă foarte bine când merg afară, chiar sunt printre cei mai isteți. Noi avem o țară în care se găsesc de toate, e adevărat, nu în abundență, dar se găsesc de toate. Și atunci, ce se întâmplă? Nu suntem organizați sau ceva de genul acesta. Păi, toată lumea pune vina pe politicieni. Că politicienii sunt de vină, că ei nu fac și așa mai departe. Niciodată nu va merge cineva de bunăvoie să se sacrifice pe altarul democrației în condițiile în care tot timpul este blamat, în condițiile în care nu îi se dă nimic altceva decât lipsă de recunoștință, să facă ceva pentru societate. Și atunci, care e soluția? Soluția cred că ar fi să ne reorientăm, să avem altă atitudine, să dăm încredere oamenilor care vor să facă ceva și să fim alături de ei. Cum îi selectăm pe acești oameni? Asta e marea problemă. Personal am încercat să văd puțin și din interiorul politicii situația actuală. Și am văzut. Mi-am dat seama de mecanism. Mecanismul este următorul. Se creează un grup de interese, scot în față un om, îl promovează să ajungă primar, să ajungă deputat, senator, președinte. Acel om trebuie să se lupte pentru interesele lor, să facă rost de lucrări la stat, ce e mai ușor decât să cheltuiești banii statului și să nu te controleze nimeni ce ai făcut, cum ai făcut, ce s-a întâmplat cu banii. Și din banii ăia care ies, se mai dă ceva și la popor, adică, înainte de alegeri, câte o jachetă, câte o plasă mare cu mâncare, câte un spectacol pompos, câte o manifestație cu televiziuni. Și, din păcate, suntem amăgiți de lucruri de genul ăsta, unii dintre noi. Alții sunt dezgustați și suntem dezgustați de acest lucru și zicem, nu ne mai luptăm. Păi ce se va întâmpla în felul ăsta? Ce poate să fie mai în regulă pentru un om care încearcă să se chivernisească prin metode de-astea politice, decât soluția pe care o adoptăm noi? Să nu-i facem nimic, să nu-i spunem nimic, să nu ne intereseze. Deci singura soluție, cred eu că ar fi să avem o reacție. O reacție față de toți. Începând de la liberali, pentru că noi reprezentăm liberalii, da? De la guvernarea liberală, care oricum a fost mai bună, indiferent de ce se povestește în momentul de față, o spun cifrele, deci nu mai contează că unii spun că ei au furat, ei n-au furat. Sunt convins că au furat și liberalii. Dar, de ce? Pentru că noi n-am avut nicio reacție. Și până la această guvernare, care mie nu spune nimic, din contră, suntem într-un haos economic și social și cred că vom ajunge într-un colaps economic și social dacă vom mai continua așa. Dar este normal. Oamenii care conduc în momentul de față sunt interesați de problemele lor. De problemele noastre trebuie să fim în rând noi interesați. Și atunci, cred că trebuie să avem o reacție foarte clară. În primul rând, să ne luptăm pentru drepturile noastre. Ce înseamnă drepturile noastre? Începând de la învățământ, sănătate, șosele, cultură, sport, până la libertatea de a vorbi, libertatea de a trăi, libertatea de a beneficia de banii pe care îi dăm toți către stat. Pe această libertate, părerea mea că este total îngrădită. Toată lumea așteaptă să plătim fiecare impozitele și din banii ăia își rezolvă câțiva problemele și restul nu mai contează. Deci, părerea mea că în momentul de față, ca și în alte momente, este cazul ca oamenii, într-un mod civilizat, să iasă în stradă și să ceară foarte clar. Ori luați măsurile necesare, ori faceți ceea ce ați promis, ori dacă nu, trebuie să vă dați demisia să vină alții. Să se înțeleagă bine. Eu n-am spus că trebuie să vină neapărat liberali. Pentru că și la noi sunt probleme. Dar oricare ar veni după aceea, trebuie să știe foarte clar. Nu, dacă am promis ceva și n-am făcut, 2 zile pot să stau acolo în funcția aia, după aia dispar. Când vor înțelege oamenii lucrul acesta, când vom înțelege noi că trebuie să facem lucrul acesta, atunci și politicienii vor sufla de 2 ori în iaurt înainte să promită ceva și vom putea ușor, ușor să ne alegem oameni mai buni care să ne conducă. Dar, în același timp, noi trebuie să avem o atitudine normală, pentru că
De multe ori doar ne plângem, de multe ori doar blamăm, dar nu ne uităm și în ograda noastră să vedem cam ce am făcut, cam ce suntem în stare să facem, cu ce am contribuit la societatea noastră și dacă merităm să trăim mai bine la felul în care ne comportăm. Deci fiecare trebuie să aibă un rol. De fapt, viața cred că este un film în care noi avem rolul nostru. E adevărat, unii roluri principale, alții secundare, unii pozitive, roluri pozitive, alții roluri negative, dar din fericire sau din păcate, nici nu știu cum să o iau, toți trebuie să jucăm în acest film. Ar fi păcat ca noi românii să încheiem ciclul nostru prin lumea asta pentru un film prost. Din păcate am început-o prost, dar să sperăm că vom reuși să terminăm bine. Asta depinde doar de noi.